Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou clip din seria noastră de League of Legends. Această dată vreau să încerc un nou build pe main-ul meu Ahri. Să mă duc până găsesc eu ăla. Așa, hai să căutăm. Ai găsit și aici. 30 de secunde până la generalul. Și asta o să fie first item bun. Hai să vedem. Dacă vă place, uitați să apăsați butonul de like. Știu că nu am webcam. Sunt obosit, ok? Probabil în clipul următoare o să avem. Dar clipul ăsta nu avem. Blanc. Minionii au pornit la luptă. Da. Bă, știu că nu postez prea des League of Legends ca și clip, ca meci, dar vreau de această dată să postez și chiar în fiecare zi să apară câte un meci. Dar vreau să mai lăsați și în comentarii challenge-uri, cei care vă mai pricepeți la LOL. Să-mi lăsați în comentarii challenge-uri. Aoleu. Și da, știu, am meciul ăsta la counter în echipa adversă, dar mă plictisesc, dar nu-i bai. Am o... să-mi bag picioare. Ala a fost primul farm. Ok, trebuie să mă concentrez. Bam, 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 bam. Hai, mă, dă mai repede, trebuie să dau așa ultimul hit, că dau foarte puțin damage eu pe mine. Așa, bun, hai să vedem mai departe. M-au sunat ăștia din cer, și că trebuie să mori. Doar deja și-a dat, aaa, un mic frame drop. De ce? Nu știu. Vede, el mă sperie așa cu atacurile aia, dar odată jos să-mi iau un item, n-o să mai facă chestia asta pentru că o să-i dau la damage pe basic-ă. Deci e o combinație, itemul ăsta și cu Rabadonul care îmi dă foarte mult damage. În funcție de cât AP, dacă eu îmi dau orice abilitate, nu trebuie neapărat să-l atingă, următorul meu atac de bază, următorul meu basic va da damage pe, nu știu cât la sută din cât AP am. Ceea ce este un lucru foarte, foarte bun. Da. Prima victimă. Un aliat a fost ucis. Prima victimă, aliat ucis, da. Mamă, fraie, ce mă enervează cum formează ăștia pe mine. Nu-i vina mea că am talent de conducător. A, bă, Dominion. Voi apăra stelele. Nu veni aici, că n-ai de ce. Pe toate stelele, te bat de nu te vezi. Și-o cumpărat doar poțiuni. Deci acum gen ar fi șansa mea să-l bat, că eu am damage la doar poțiuni. Da, umble după stele. Lasă vezi un... Bă! Să-mi bag pula. Nu ești prea strălucit. Da, a plecat, eram sigur. Hai să plecăm și noi. Și dacă iau itemul ăsta, începem cu astea două. Dar l-am amândouă. Da, fix. Așa. Hai să vedem dacă ne iese. Mamă, nu știu că e obosit. Bine, n-am dat fina să s-a toată noaptea. Știu că n-ar trebui să vă spun vouă.
Dar până la urmă, și așa decât să atac într-un clip, mai bine vă spun asta. Deci, efectiv, eram prins pe programul ăsta de vacanță. Ba, bagă, tarmă, dormi ziua. Dacă nu ne ucid mai întâi creaturile din altă dimensiune. Și joacă-te noaptea. Și programul ăsta e cam nasol. Bă, când dracu m-a atins tacul ăsta? Așa am pe curaj. Chiar cum am văzut când... Ei, acum nu mai apucă să mă atace de două ori. Aolo! Bă, opa! Da, n-am avut ce să fac, l-am omorât pe Echo. Dacă venea și Jarvan, poate. Ok, mai strângem pentru ăla. Că l-am omorât pe Echo. Da, a făcut asta kill. Băi, să-mi bag picioarele. Cam aia era. Aolo. Să mai luăm niște pace. Vor să mă omoare. Bă, dar dă-și tu de flamindul ăla. Ia să vedem cum merge. 3 la 3 până acum. Important la ei cine a luat kill-e, ăsta, Talon și Pantheon. Dar noi au luat bine. N-am nicio treabă. Cred că-mi trebuie o orbită nouă. Bine, trebuie să-mi fac itemul ăla și pe aia o să fie planul. Mai ales mă uit și la farmat mult. Acum vezi că sunt puțin tel în urmă cu farmul. Un inamic a fost ucis. Un aliat a fost ucis. Aolo. Mai ușor cu feed-ul la Pantheon. Nu-i bine. Popo. Voltaie cu ochii pe voi. Nu, am încercat. Am avut ce să fac. Mamă. Bă, dă-te, dracu. Bă! Mă întregeți cu glumă. Pe care îl mai vezi vreodată. A, n-am ce dracu să fac, cât să mai fugi, mă, cât să mai fugi. Cât să fugi, n-am. 'Și-a dat ăla ult în fața mea. N-ai cât să mai fugi. Să vând acum ăsta. Că să mă ajute mai mult ăla. Asta mă ajută mult mai mult. Opa, nu bază. Măcel inamic. Am înțeles. De tine nu-mi place. Bă, de unde a luat la 2 kill-uri? Un inamic a fost ucis. Reflexia stelelor. Ok, hai să nu ne întristăm. Poate avem început mai prost. Oh, ce drăguț. Da.
Mamă, bune. Ha, mă, da. Bă, enerva-mă când ăștia nu lasă niciun kill. Văd că ai nevoie și nu-ți lasă. Știi? Cel mai enervant lucru. Nu-mi e frică de luptă? Doar am supraviețuit la ora de sport. 5-1. Dar nu o să facă nimică dacă e singur fidat. N-are ce să facă. Nu știu, mă, Ezreal ăsta e cum stă pe minte. Da, așa arăt eu când mă trezesc. În numele stelelor! Totul arată mai bine sub lumina stelelor. Termă acolo. Na, 2-1, 1-2. Ce pot să zic? Stelele văd totul. Vreau să-i dau un el. Bă, de ce n-a mers aia? N-am înțeles. Dreptate și frumusețe. Bine că îi mai face și gang. Să mor tu? Sunt că stă acolo? Mi-a scut unghiile pe inima ta. Iubirea și speranța se nasc din cer. Pentru asta luptăm. Înfrânt. Înfrânt. Na, n-ai, mă. Ce ești dacă ăștia fug atâta? Ia să vedem. Tu încerci să te ajut și se duc la mama drag. N-am urs să pun acolo. Vor să fie ca mine, vor să mă omoare. Bine, are red, haide-te. Mai mult, mor. Să le arătăm stele verzi, Kiko. Bună. Iubirea prea adâncă. Măcar se fidează ăștia. Ce zreale e cancer fidat. Dar nu pe acolo că vine și eu. Bă, pe bune. Pe bune, chiar vreți să-l fidați pe Talon mai mult? Bine că mă opresc eu să nu-i să-mi dau chiar, mă, chiar să dau chiar, dar și dau lui. Și dau ei. Na, pan. N-a rămas și în urmă cu farmul. Stelele călăuzesc cu oamenii, Kiko. Dar pe noi cine ne călăuzește? Și când vine unul dintr-o parte și unul dintr-o parte, că n-am înțeles. Bă, dă-te direct. Vrei să te arăt ceva drăguț? Bă, câți mai veniți, mă, dă-te dracu. Na, bravo, mă. Au dat măcar SS. N-au dat. Pana mea. Bine că eu mă bag cu toți.
a distrus un turn. Din nou. Un inamic a fost ucis. Măcel inamic. Înfrânt. Sufletul meu e între stele. Până... Un aliat a fost ucis. Bă. Hai că recuperăm. Strălucesc ca luna între stele. Nu ești prea strălucit. Da, să vedem acum, după ce facem Rabadonul, cât de damage dăm. O să iau asta prima dată, că durează mult prea mult să facă țeacul. N-am timp de așa ceva. Ha, mă, mai am nevoie de puțin gol, mai faceți, mai distrugeți un turn ceva. Ha, mă, băieți, mă, știu că puteam. Povară să strălucești atât de tare? Bă, ideea e că nu știu sigur cât o să dureze meci, e acum cât o să dureze. Ha, mă, dă-te dracu. Hai, mai dă-te dracu. Aolo! Da, pula! Că surița aia vine fix după mine. Uită-mă că nu are. Deci... E acolo. Mai avem. Repede. Ce mă? Hai, Chico, să ne jucăm. Ce ne-am mas? Lumina stelelor va învinge. Bă, stai, că eu trebuie să farmez, nu pot să stau să mă... O să am eu milă când o să ai tu minte. Bă, pe bune cu aia, au 137 farm, lasă-mă în rasa mătii să farmez. A, bine, că dacă mă lăsai să farmez, nu mai plecam. Ok, dacă nu se bagă nimeni, cine aștepta să se bage, că nu înțeleg. Bine că Jarvan, tankul nostru frumos, stă în spate. Nimeni nu-mi zice nimic. O să rămân în spate. A sărit. Puteam să iau șochil, nu puteam. De ce? Pentru că... De ce nu? Vor să fie ca mine? Vor să mă omoare? Cert e că-i obsedez.
te grăbești. Poate că te plac, poate că nu. A, nici nu văd pe acolo. Un inamic a fost ucis. Am eu coadă de mincinoasă? Înfrânt. No, no, okay, chestia chiar vine după tine. Voltai e cu ochii pe voi. Nu-i frumos să judeci fetele doar după cum arată. Bine, pe mine poți. Oh, voiai să te bag în seamă? Twitch și Blitz. Așa. Întâi câștigăm, Kiko. Pe urmă înghețată. Bă, mi-e frică să mă duc, că știu că nu fac nimic. Bă, pe bune, mă, tot gameplay-ul ăsta le-a chiar așa, mă. Eu trăiesc mereu clipa. Înțeles. Bă, tu-i Q, măsi. Hai, dă-te dracu. Hai încoace. Tu-i Q lui. Bă, nu vreau asta. Asta. Ok. Trebuie să câștigăm, trebuie, n-avem cum să pierdem, n-avem voie să pierdem. Stelele călăuzesc oamenii, Kiko. Masacru. Dar pe noi cine ne călăuzește? Dacă continuă numai ăștia doi să ia kill-uri, o să pierdem, pentru că restul... n-au cum să facă ceva. Turnul vostru a fost distrus. Un aliat a fost ucis. Iubirea și speranța se nasc din cer. Pentru asta luptăm. Un inamic a fost ucis. Hai, dă capul. Un inamic a fost ucis. Bă, da, îmi place. Focusați suportul ăla, mama lui de suport. Focusați-l, că mă bate ăla în spate. Pă bune. Hăi, serios? Hai că m-am șparează. Asta zice tremă, cacă de mă... Se răzbună.
ajungă praf de stele. Da, chiar sunt ruptă din rai. Interesant. Bună treabă. Păi, ăsta nu se duce supără. Stai în spatele meu! Nu mai de s-ar băga, mă, când trebuie, știi? Nu îi se bagă solo. Inimile lor sunt jucăriile și... mele. Uite, mă. Wow. Cât farmare mă mir. Un inamic a fost ucis. Mă duc, că așa, n-au nevoie de ajutor. Parcă îi văd acum că mor odată. What? Mi s-a părut mie sau am avut dropping? Dublu asasinat. Exterminați. Haideți, minioane, haideți. Nicio problemă. Face, că până și turetele au venit să le furăm. Hai, mă, pe bune. Deci ăștia fură tot, mă, fură tot, nu lasă nimic ca oameni. Da, normal când mine dă. Bă, Jarvan stă afecat, serios? Ca să mai duci noi ăsta. Nici n-am făcut două iteme și încă n-am făcut 100 farm, 1 minutul 30, pentru că... se întâmplă chestia asta. Nu mi-e frică de luptă? Ezreal ai rămas singur. Acum am bani. Mă, ei, mai dai un rage? Deși când îl dau, frate, parcă am dreptate. De când ne-am spus să nu mai focuseze suportul, ia uite cum. Bam. Face și noi treabă. Până acum... ia să vedem. Repede, fii de fază!
și mor pentru mine. Okay, eu sunt adâc cu teamfight-ul ăsta. Nici Brown, nici ăsta n-o să mă apere. Să știi că ești drăguț când pierzi? Uite ce grăbești! Ce mă, că n-ai cum dacă vin toți. Ezreal era acolo, ăla era acolo, ce... Ce să mai faci? Bine, păi am găsit și eu ceva aici. Dar sunt mult prea obosit ca să-mi dau seama. Puteți să-mi spuneți voi în comentarii și care vă pricepeți la lux dacă am greșit și eu la faza asta. De parcă prea m-am dus și eu după sport, dar oricum cred că veneau după mine, îi lăsau pe aia doi în pace și veneau după mine. Indiferent. Haide-mă mai repede. Mă beam o stofan. Nu, am avut și ghinonul. Deja în echipa adversă sunt prea mulți care îmi dau counter, ceea ce e super, super nasol. Deja Talon, Echo și ăsta, Pantheon. Deci, mai mult de 50% din echipa adversă îmi dă counter. Seama cum e că spun ori la baron. Stelele văd totul. Dar ce vrei mă, fuz rasa, mă? Bă, pă bune? Pă bune? Serios? Adică ăștia sunt serioși? Am de o coadă de mincinoasă? Inhibitorul inamic se va regenera în curând. Vreau piaci! Să rămâi de-a curura tine. Vrei să te arăt ceva drăguț? Uite ce grăbești! Băi! I-am dat E-ul, deci n-ai cum să spui efectiv că i-a trecut E-ul ăla pe lângă el când l-am dat fix pe el. Pă bune! N-ai cum! Ești poate înșolat. Normal că o să focuseze ADC-ul. Hai, zic că dau end-ul ăștia acum. Când sunt mort eu. Echipa ta a distrus un turn. Unde te grăbești? Hai, dau și-o puțin de mirice.
Am, vreau să dansez. No, cam atât a fost acest episod. Dacă v-a plăcut, un like acolo. Dacă mai vreți episoade de genul League of Legends, scrieți în comentarii, scrieți dacă ce am greșit sau ce aș putea să îmbunătățesc la stilul meu de joc. No? Și noi ne auzim data viitoare. Ceau, pa, pa.